dată jucăm pe mapa de am ales-o eu. Deci, Împreună cu Ionuț. Sau eu nu știu. stai să citesc ce înseamnă. Deci, ăsta e parcurul lui Slenderman. Bun, deci am impresia că trebuie să salvăm lumea de Slenderman. Dacă zice că e parcurul lui. Deci, nu știu. Da. Cred. Căzuși? Nu, dar... Și-o căzui. Bă, dar eu am silac și nu muri. Da, să știți că filmez și eu. Nu mă dobălăși. Da. Da. Cine te-a pus să văd pe aici? Căzui. Bă, trișelule. Bă. Dar nu lua tot. 500 lei. 5? Da. Nu lua. Că mor cu... Lua... Uit să le iau. Nu mai da, he. Ia să e cu pace. Nu, mă. Aha! Vezi că muri cu ele. Nu l-a zis. Iau. Ce face? Uite. Vezi că ăsta e parcurs, nu PvP. Și contează dacă e parcurs sau PvP? Și dacă dai în mine... Știi cum te omor? Mor. E mai bun. Eu ce mă... Uite, am trei piese. Nu, ăsta așteaptă-mă. Și mă cheamă Kai. Te cheamă X-Gamer. Pe mine mă cheamă X-Craft 27. A, dar dacă nu mi-ați văzut skin-ul, e ăsta. Da. Skin-ul tău are părți roz. Da, că l-am făcut. Nu vezi că am și mâna albastră, uite. Când merg, uite. Vezi? Da. Nu te-ai făcut, o să zice. Da. Da. Deci să-ți dau una. Aua! Pa! A, dar și vă arăt câteva chestii pe care nu le știți despre Minecraft. Eva. Cum ar fi? Să pierzi. Ia! Da! Să-mi pierzi. Ia! Grapă! Ok, deci trebuie să... Grapă! Bă, ajută! Bă, ajută! Omoră-mă! Încearcă să ieși, ok? Eu merg să le arăt oamenilor chestiile noi, care nu le știu despre noi. Ai, gata, nu mai la băi, m-am puperit. Ia stai să mă omor și eu. Doamne, De ce mă furat? dar vezi să nu-mi dai, mai am două inimi. Să-mi dai inimi. Bă, stai că pierdui lava unde e. Păi gata, ieși la suprafață. Bă, ieși la suprafață. Luis, unde ești? Încerc să scap. Lavă. Luis, vine unde să faci până unde să faci până la uite aici. Aici, Luis, aici. Luis. Că-i dă, că să fiu eu. What? De ce e atât de mult? Ce? Gata, reuși. Ia uite pe Luis. Ia, căzui. Hai pe Luis. Și acum pot să-mi iau stecurile. Ce stecuri? Da. Eu nu ai stecuri, eu doar ai 44. Vezi că dau dificulty 0? Că mi-era foame rău. Și mie mi-era. Oricum aveam cookie chicken. Adică pui frit. Unde? A, da.
Deci, singurul lucru pe care vreau să vi-l arăt. Eu știu că eu stau aici sus. Ok, trebuie așa. Deci, dacă puneți apă la niște, la cam așa de chesturi, puteți zbura. Vă urcați pe ele. Vă urcați. Uite pe lui, să-i vezi de ajustă eu, tu ajustă și Sunteți aici. ca și în opțiunea fly de pe calculator. Lui, tu ajustă și unde ajustă eu. Unde? Uite, la parcurs. Unde? Acolo? Nu. Și eu ajung. Dar înainte de tot. Da. Da. Mamă, ce greu o să fie! Știu, parcursul ăsta e greu. Dar oamenii buni cred că îl voi bate pe Lynx. În târziu. Lagul ăsta! Mamă! Aha! Unde ești? Eu uite unde sunt eu. E jos? Nu, sus! La gardul ăla de sărit. Și eu. Și tu unde? Ai fost, dar nu ești acum. Da, și e prima oară când joc. Păi mă intimidează că filmez. Mamă. Deci dacă nu m-aș mai gândi că filmez... Nu! Da! La final! Și nici eu nu reuși acolo. Eu reușit, dar mă duse... Ia uite. Mă cheamă gamer. Cai! Când zic cai, tu zici gamer. Când zic gamer, tu zici cai. Ia uite mă, iarăși căzui! Bă, mergi. Nu, mergi. Bă, gata! Nu? Nu cădea. Mamă, ce greu e să controlez. Ok, vă arăt din nou cum să scrieți colorat. Ca să nu da. Bă, ieși de pe mapă. Ia uite mă, unde te... Crezui că ieși de... Da, ieși de pe mapă. Încă o dată. Nu, jucăm pe mapă de-a mea din nou. Că renunțai la parcurul ăsta. Am mai dat mapă. Bă, ce asta? What? Bă, unde mă sunt? Nu se generă lumea. Bă, stă pădure, unde ești? Într-o pădure? Stai că vin eu după tine. Eu mă duc pe munte. Pe munte? Ce? Păi pe munte sunt eu. Mă vezi? Cumva? Ce munte? Acum mă duc pe munte. Ia uite-te. Ești acolo, bă! Vino aici. Hai că vin cu... Și fără PvP, apropo. Stai puțin. Mă cheamă gamer. Stai, game. Stai puțin. Nu. Ia bă, ce dragan. Deci mai și filmez. Da, o să mai vedeți mai multe două canale. Ba, da. Pe celălalt l-ai făcut doar ca să... Da, voia să... Cheamă pe Facebook. Nu, oricum e fără. Du-te de aici! Luis! Luis, să sus eu și ceva. Bine, ia. Du-te, hai. Dă-mi mie Mă duc sabia. în Eden. Dă-mi sabia aia. Nu-ți dau nimic ca sabie. Dacă vrei, craftează din ce ai. N-am bani. Cum adică n-ai bani? N-am nimic. Ia din chesturile alea de l-am lăsat eu. Oh.
să înseamnă că nu e. Vezi că iau unul să nu iei, să iei decât unul. Altceva nu-ți dau voie să iei. Ce? Ui! Ce-te? Da? Și a venit. Bă, Gata, și-a revenit Ionuț, micul nostru. nu mă cheamă Ionuț. Atunci cum te cheamă? Ionuț și Ionuț. Ionuț, ok. Contează. Hai, gata, am venit. Gata, Ionuț a revenit. Ionuț și Ionuț. Și îmi pasă mie dacă e Ionuț sau Ionuț șef Ionuț. Știi Ce? că poți să te omori iar. Și iar. Și iar. Și iar. Are 2 bani. Nu mai de 2 bani. Uite. Uite că te dau pasta. Ia unde e? Uite. Uite, bă! Bă, pe munte. Hai că acum vin. Bă, Ce? unde e sabia? Bă, Undeva. ce e asta? Bătaie de O joc? lași? Nu. Care? Bătaie de joc, sabia asta. E normală. De diamant. Aceea ia și tu una. Nu vreau. Vezi cum ești. Luis! Ce? Mi se părea că ți-e frig. Ți-am înflăcărat ziua. Prieten. Nu sparge nimic. Dacă nu... Luis! Gata. Și... Am omorât. Hai, gata, am terminat.